Practic, oamenii de aici, oamenii pentru care a fost construit acest muzeu, doresc ca în programul muzeului să fie majoritar subiectele legate de comunitatea asta, ceea ce e foarte firesc. Însă noi credem că trebuie să facem un gest către comunitățile cu care trăim împreună. Spre exemplu, în anii trecuți am avut expoziție a sașilor, cultura sașilor din zona Bârsei, Brașovului, mai ales Brașovului și a Făgărașului. Am avut expoziție a ciobanilor din Covasna. Am făcut o expoziție a unui obicei din localitate care deja s-a stins, fabricarea țiglei pe romi din cartierul Örkö. Trebuie să avem o deschidere și către comunitățile care nu sunt secuiești. O altă cerință a comunității locale să aducem expoziții din afară. Am avut expoziții atât de la muzeele de la Budapesta, dar cât și din București. Spre exemplu, am avut vestita expoziție Aurul și Argintul Dacica a României. Aici am avut. Prima oară în secuime, aici a fost expoziția. Nu contează dacă aducem o expoziție de la București sau de la Budapesta sau de la Győr sau Szeged, să fie de calitate și să fie pe undeva legat de cultura și identitatea noastră. Când am devenit director acum 20 de ani, imediat am deschis curtea muzeului. În ce sens? Atunci am hotărât ca, spre exemplu, de zilele Sfântul Gheorghe, să deschidem curtea muzeului ca oamenii să poată intre. Am, bineînțeles, cu un control foarte sever, am avut și un pahar de vin, am oferit caș, spre exemplu, și concerte. Foarte mulți sânt-georgeni au spus că nici n-au știut că muzeul din strada Coșcaroi numărul 10 are o curte. Oameni bătrâni mi-au dezvăluit că nu știau că există curte. Și de atunci am făcut și la renovare am făcut și un amfiteatru și dorim ca acest demers al nostru să fie și mai dezvoltat. Pentru că cei care intră pentru un pahar de vin și pentru un concert din curtea instituției, cu timpul vor fi curioși ce se întâmplă în interior. Deci folosim și ca un instrument PR. La Sfântul Gheorghe regulat participăm. Acolo 3-4 mii de oameni intră în curte. Înainte, când nu participam așa, când nu eram așa deschiși, de zilele Sfântul Gheorghe intrau 10-20 de oameni, pentru că toată lumea era înghesuit în centru și savura ce se întâmplă acum. Acum, de zilele Sfântul Gheorghe, intră cu sutele. Deci, practic, trebuie să foarte atenți și să facem tot posibilul ca oamenii să fie curioși și să intre în muzeu, să cumpere bilet, să intre în muzeu. Recent am dat loc și organizării a Șep și Ran. Asta, practic, sportivi amatori parcurg principalele puncte ale orașului și, bineînțeles, că am primit un telefon din partea organizatorilor dacă poate dânsii să facă o scurtă traseu și în muzeu. Bineînțeles că le-am dat. Și au intrat 300-400 de sportivi care pentru 5 minute au mers, dar bineînțeles, media era pe ei. Și acolo am reușit să intrăm cumva. Deci,